Salutare și la episodul cu numărul 4 din Block Party. Vreau să fim atenți pe toată mapa pentru că nu știu, parcă a fost ceva mai grea. Da, asta e. Primul episod m-a dat un fel gigant. Asu. What the fuck. Sian! Nu! Sian! Wow! What the fuck? N-am găsit culoarea nici cum. Green! Direct! What? Pânza? Era pe văzut ăla cum așa căzut? What the fuck? Deci trebuie să fim atenți. Live! Să fugim! Săritură! Trebuie neapărat. Bla! Să-mi că ne descurcăm bine. Direct! Dacă este folos, ea nu trebuie. Mai suntem 5. Lecă. Patru. Suntem ei. Nu! Câștigat ăla. Ah, e la join. Vedeți, uitați-vă ce numerație la join. Nu e loc. Da, ieșiți. Hai, ieșiți acasă. Începem. Asta e Black Sigma. Cât s-ar putea. Nu, ăsta era! Cinci, Porpal! What the fuck? Ușa doi! Bun, doi. Stați o secundă. Așa gata. Conectăm și tastatura. Votăm Hold the Line și mergem să căutăm un dubstep. Tribute Gaming, așa-i. Stați o secundă, o să dau după aceea sunetul mai încet. Adică nu o să mă auzit. Da, sper să se audă bine melodia. Nu știu dacă l-am înțeles acum.
Iar... Așa avem. Cine are încă capurile astea galere? Ești prost, de ai căzut. Nu, stai red! Freezy a căzut. S-a conectat cineva pe Skype, dar nu contează cine e. A mai rămas? A, 3. Nu l-am văzut. Live. Pizza, uite, buba. Mai că mai rămas doar eu cu asta. Țineți-mi pumnii să câștig. Da. Măcar am ajuns prin cel ultimul de. Hai acum la join. M-am conectat. Am scris un alt. Hai să căutăm un dubstep lung. Ce ziceți? Nu. Să vedem cum este acesta. Ok. Fuck this. Mi-a zis că ne vă place melodiile de la unii doamni. Ce vorbesc cu vise? Glumeam. Dacă nu știți de la ce am pus melodia prima la parcurs, e de la No Copyright Sounds, unele dintre mai cu video cu parcurs le-am pus de la No Copyright Sounds, să nu ia copyright. Puteam să știi și un diamant. Nu. Dacă vreți să ziceți că sunt bun la bloc party, nu sunt chiar așa bun. Nu știu culorile, dar asul vostrele mele. Hai că jucăm bine. Binișor, nu bine. Pentru început, nu. Gata. N-am putut să ajung până acolo. Cuba cu Freezy a mai rămas, bă. Da, Cuba cu Freezy. Hai, Freezy, hai că ținem cu Freezy. Freezy, nu mă trăda, Freezy. Freezy? Ce nu-mi place acolo, Freezy, dă-l jos. Să lăsăm pe aia să tacă. Bun. What the fuck? Block. Nu trebuie neapărat să apăsăm acolo. Deci Nebula PvP am scris că să tac o dată. Că eu am Skype. Nu, gata, hai că am zis că filmez. Green, bine că m-am dus fix în cealaltă parte a mapei. What?
Ping, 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 mă piși pe ping. Așa acolo era green. Bine, am calmat-o. Freezy din nou. Gugu. What? Iar a câștigat la o. Nu vreau să pe Skype. Poate m-am zis într-un episod, dar poate chiar din foarte mare greșeală. Stai să vedem dacă filmez. Da, filmez. What the fuck? Vreau că s-a întâmplat ceva. Ăla crede că... Hack. Hack. Bro. Creierul. Hacker. Am dezvăluit. Mă din gură. Da, n-am ce să vezi. Salutare, doamne. Cam atât a fost video-ul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să susțineți această serie cu un like. Eu am fost Gamer Pa!